Unei mașini premium îi stă bine cu un interior premium de piele, doar că în timp pielea aceea trebuie întreținută. Poți face asta cu un produs de circa 80 de lei sau cu un produs de la noi care costă 55 de lei. Hai să le punem la treabă să vedem care e diferența. Testul nostru e simplu. Pe partea din dreapta a cotierei vom utiliza acest produs de pe mhlshop.ro, iar pe partea din stânga vom utiliza acest produs. De menționat este că în prealabil cotiera a fost curățată. Produsul se aplică pe o lavetă double pile. Laveta costă circa 14 lei, tot de pe mhlshop.ro, și apoi ștergem suprafața pe care vrem să o întreținem. Identic folosim și produsul competitor și iată și rezultatul final. Practic imperceptibil, singurele diferențe pe care le vedeți sunt din modul în care bate lumina, fie din stânga, fie din dreapta. Cert este că soluția aceasta este mai ieftină, aceasta este mai scumpă, ambele au efecte similare.